Salutare, dragi prieteni! Continuăm periplul nostru pe la campioni din țară, din România. Și suntem la Vâlcea, la Nelu Avram, un campion redutabil din această zonă a României. Nelu, dragă, mulțumim că ne-ai primit în primul rând. Și dacă ne spui pe foarte scurt istoria ta columbofilă, cum ai început, cu ce porumbei ai început și să continui după aia cu ce porumbei te ții la acest moment. Da, am început de circa 30 de ani columbofilia. Ca la început, așa, de la unul la altul mi-am luat porumbei cadouri. Îți dai seama că nu aveam porumbei de mare calitate atunci, că nici nu prea existau. După aia a apăruse cartea lui colonelul Georgica Popescu, Metodele campionilor. M-am urcat în mașină la vremea respectivă, m-am dus la colonel acasă și am luat niște porumbei la niște prețuri de-alea aberante. Și cu nepriceperea mea, că eram începător atunci, am fost dezamăgit, ce să spun. La câți bani am dat, mă așteptam că rup, dar de fapt eu eram de vină că nu știam mai nimic de columbofilie. După aia, îți dai seama, am tot achiziționat porumbei și cel mai bine mi-au mers cu porumbei lui Trifan Mihai. De la Bistrița, într-o conjunctură ne-am împrietenit. Și atunci pot să spun că a fost chiar wow cu porumbei. Primul columbofil din Vâlcea care a jucat văduvie. Am avut un atu, fiindcă ceilalți nu prea știau. Porumbei de calitate a adus atunci la vremea respectivă și eu zic că și acum mai sunt porumbei aia, că am văzut că domină încă unele categorii în campionatul național. După aia am făcut o mare greșeală, am zis că mă las de viteză, demifon, general și mă fac maratonist și am renunțat la porumbeia aia și greșeală, să zicem. Acum am de muncă până am format noua linie de porumbei care să facă diferența pe maraton, dar cum să știe, zburăm, s-au schimbat rutele de zbor, că nu mai zburăm pe Ucraina și e foarte, foarte greu. Adică porumbeii care veneau pe Ucraina să dovedesc că nu prea mai vin pe Grecia. Aici e mult mai cald. Și am adus, ultimul timp am adus, nu știu, nume mari de porumbei, care sunt în trend acum. Ele mai... Etienne Merlien, ce am mai adus... Cam astea așa, și Battenburg, da. Și totuși acum, în contextul actual, care sunt categoriile favorite? Sau? Păi am trecut acum pe fond maraton. Pe fond maraton? Da, nici n-am mai participat decât la început, atunci viteză de mifond, ca să fac premergătoarele. Și acum o să mă axez pe chestia asta. Am înțeles. Pentru că băieții de la Vâlcea la un moment dat nu mai vrea să joace cu mine, nimeni. Deci viteză de mifon nu mai vreau. Probabil o să se uite mai mulți la filmulețe și să se simtă cu musca pe căciulă. Ei acum joacă bine etapele astea și așa ar trebui să fac și eu. Nu mai joc cu voi, că stați bine, că fac. Asta e. Care sunt cele mai notabile rezultate sau cele care te-au încântat cel mai mult? Păi, ce să spun, de când am fost la UCP, am 109 titluri naționale la UCP. Deci, era o grămadă, nu exista an în care, eu știu, să nu iau câteva cupe naționale. Așa, și după aia, la FCPR sunt locul 2, General Iarling, locul 2 național. Și la Pui, ce am mai făcut în top 10, locul 4 național, locul 5 național. Da, ți-am spus, acum e din ce în ce mai greu cu ruta asta, să vedem. Sper să mă ridic. Povestește-ne un pic de programul porumbeilor. Ce joci, natural, văduvie? Păi, așa cum am spus, sunt primul din Vâlcea care am jucat în metoda văduviei. Joc văduvie cu ambele sexe, și masculii și femelele. Simplu până la urmă. Antrenez o oră dimineața, o oră seara.
și masculii și femelele. Cam asta e toată. Când încep văduvia? Când intri în Păi, sistemul văduviei? în sistemul văduviei, eu înainte de prima etapă, cu 10 zile, porumbeii mei intră la văduvie. Și așa rămân Până la final. până la final. Am încercat să mai schimb, am bulversat, cred că de la efort. Când trebuia să-i îmbar la maraton, atunci am eu wow. Și am renunțat la chestia asta și zic că merg mai bine așa. Și să-ți mai spun o chestie, anul ăsta am avut o problemă. Anul trecut am rămas cu foarte mulți porumbei. Cu vreo 121 de porumbei la zbor. Și pentru mine, crescătoria mea deja erau, nu mulți, foarte mulți. Nu aveau boxe. Am și zis de la început, nu o să fie un an bun, fiindcă știi ce îl stimulează pe porumbel, nu? Simțul proprietății la mascul și femeia, atracția de mascul și ăsta. Și la mine nu prea am putut să le fac pe niciuna. Acum e exact ce îmi place mie, că am rămas cu puțin. Și mă focalizez pe ei, dar sper să fac ceva. Da, vorbeai de etape grele de concurs pe ruta asta nouă. Cum recuperezi porumbei, dacă poți să ne dai detalii? Ce folosești, cum faci recuperarea după o cursă grea? Recuperarea, prima dată când vin, îi aștept cu o mâncare ușoară, o dietă. Și bineînțeles, electroliți în apă, minerale lichide, folosesc chiar foarte mult eu. Și deja după a doua zi încep să îi ajut cu o proteină, tot pe mâncare, dar ți-am spus, o mâncare ușoară. Și după aia folosesc de la voi, de când a apărut detoxul, și eu am fost foarte încântat de produsul ăsta, adică mi s-a părut chiar ok. Detoxul și după aia încep cu pregătirea, ți-am spus, îi bag la zbor, îi las de doar o zi. La mine nu există, eu nu mă știu cu porumbei cu febră. Pentru mine nu există chestia asta la porumbei. Că încep ca pe sportiv, mișcare ușoară, până îi aduc din nou în formă. Iar sunt foarte încântat de magicul vostru. L-am luat de când ați primit monstrele alea și chiar îmi place. Cum îl folosești și la ce îl folosești? Păi, vrei să spun ceva? Eu îl folosesc și la încărcarea porumbeilor, magicul vostru. Da, când îi încarc, și eu la fel. Când îi încarc, îl folosesc și, spre exemplu, pun 5 ml la 2 litri de apă. Îi încarc cu chestia asta. Eu folosesc dublu, 4 la litru. Și magicul e un produs cu acizi grași nesaturați, esterificați, o procedură specială. Și atunci, efectiv, ajunge în organism ca și o grăsime. Exact, ca să aibă o rezervă. Da, am citit și eu, m-am documentat și îl folosesc non-stop. Și acum, mâine, avem îmbarcare la maraton, sunt pe magic. Deci, aș vrea să ne descrii puțin sistemul care îl folosești la pui. Când începe reproducția puiilor și ulterior, cam ce plan sau ce etape zboară puii tăi pentru a fi pregătiți pentru maturitate? De obicei, în ianuarie începeam să reproduc puii. Anul ăsta, având foarte mulți porumbei, am scos și foarte puțin pui și i-am scos mai târziu. De obicei, în luna ianuarie încep reproducția, scot 2 rânduri de pui și am terminat, deci nu mai reproduc. Eu nu prea vând porumbei și îi țin doar pentru mine și îi țin la întuneric de când îi înțărc. Ei atunci sunt dereglați puțin și cine joacă știe, apar ca fiind porumbei maturi și îi joc tot programul de zbor al asociației, cum am spus, viteză și demifon. Am mai încercat și la fond, câte un fond de făceam noi derby. S-au mișcat bine, dar cred că le ajunge deja 8-9 etape ca pui zburate. Eu zic că sunt ok. Și din zburători sau doar din reproducători? Nu, din zburători nu scot niciodată. Numai din reproducători, fiindcă am avut mulți porumbei și dacă mă blochez,
Le dai ceva special ca să se dezvolte bine? Ai Nu. un tip de hrană specială sau de obicei, minerale, vitamine? deci de obicei cresc porumbeii cu mâncarea pe care o iau de la matcă, deci care mănâncă ei. Așa îi țin până încep antrenamentele. Până când încep antrenamentele, încep să le bag o mâncare mai ușoară, să încep să iei cu sport, să îi obișnuiesc ca să le dau puțină energie. Și suplimente nu folosesc, că de ce? Mă trezeam cu pui crescuți foarte mari. Foarte mari. Se făceau, să dezvoltau în zona asta și am zis, bă, nu e ok, adică ei veneau bine, dar când pun mâna pe el și îl văd uriaș așa, nu prea mă atrage, știi, cum fiecare are fenotipul lui de porumbel, îi place ceva, că... Și mie nu mai de-aia și nu le-am mai dat și drept dovadă s-au și micșorat. Știi ce aș mai vrea să te întreb, înainte să te rugăm să ne arăți 2 porumbei favoriți? Ai enumerat câteva produse de la firma Access Pharma. Mai sunt și alte produse care le folosești, care te-au impresionat în mod plăcut? Care ne interesează în mod special? Păi ți-am spus ce folosesc, deci mai folosesc de la voi sarea aia de baie, care mi se pare super ok. Uleiul oregano, nu? Cam așa e. Ce mai folosim, Cătălin? Și am uitat să spun, deci încărcarea o fac cu Fly Power. Cu Fly Power-ul ăla de la voi, dar cam astea sunt. Da, uite, să-ți prezint un porumbel care mi-a adus mie satisfacții. Spune-ne ceva despre el. Da, este locul 4 național la viteză pui. Are seria 017041 de 2021. Este un porumbel care are sânge exact de la Trifan Mihai, de linia de Șarlachen are în spate. Porumbelul. Animal puternic. Da, da. Foarte bun zburător. L-am băgat și pe ruta Foarte Bulgaria frumos. Și 2 etape sau 3 a zburat vârf și după aia la o etapă n-a mai venit porumbelul. Eram disperat și eu și Cătălin, asociatul meu. Și după 3 zile a venit înțepat în Porumbel piept. special, foarte puternic. Da, foarte puternic. Nu poți să-l ții. Da, și l-am băgat la compartimentul de matcă. Da. Și ăla este un frate de-al lui. Bun. I-am dat lui Pașa la Mangalia. L-a zburat la $1.000.000 și a luat... Da, dar a luat câteva mii de dolari cu el. Asta e un mascul de 100% Arian Dijkstra. Din 2 părinți originale Arian Dijkstra. Porumbel deosebit. A clasat viteză, demifond, fond, la o etapă de fond. Este locul 2 total lansare. Cu Argeșul, cu avans de câteva ore. Ăștia sunt mai osoși, altceva. Dar tot puternic. Așa Puternic, da. Foarte frumoși porumbei. Astea se trage direct de la Trifan Mihai, adică din porumbeii lui, scoși la mine, reprodus. Linia lui Fercher, care are în spate Olympic Solan, Olympic SpongeBob. Porumbei foarte buni. Foarte bun. Mi-a trimis Florin Gătăjescu zilele trecute ultimului concurs la 500, la 600. Da, da, rup. Da. Păi da, aia fac, sunt specialiști oameni. Sunt rup. Și asta este la o etapă de 900 și cât am avut, 950 de kilometri. Locul 2 total lansare. Locul 1, prietenul meu și Poteanu. Frumos. Și la etapa aia am făcut furori. Erau până la ora 12 a doua zi, veniți vreo 15 porumbei și noi aveam 6 aveam noi din total. Ce vreau să zic, acum că mi-a arătat acest porumbel, un bun prieten al meu din Germania, Michael Schmel, zboară maraton în Germania cu porumbei Werker. Da, și noi. O linie din liniile lui. I-au mers foarte bine, foarte bun zburător. Și la noi. Și pasionat. Michael, dacă va vedea acest interviu, 100 de kilometri, 1000. să-și aducă de tipul ăsta de porumbel exact. Da.
Ce să zic, Nelu dragă, felicitări pentru porumbei, pentru rezultate. Mulțumesc. În încheiere, un sfat pentru tinerii columbofili. Pentru tinerii columbofili să aducă porumbei de calitate și le recomand la toți, că eu n-am luat în calcul chestia asta, să ia porumbei din zona lor, de la campionii din zona lor, ca să treacă peste chestia de adaptare, că nu se pretează porumbei în toate zonele. Cel mai bine, dacă m-a bătut colegul, lăsăm orgolile, ne orientăm dacă are origine bună la porumbei, dăm și mie un pui, ori cadou, ori îl plătești. Dar eu zic că cei mai buni porumbei ai mei i-am făcut cam din cadouri. Bine, acum i-am făcut din cadouri, că să spun și ceva, mă cunoaște multă lume și sunt apreciat de columbofili, mai mult în alte județe decât de la noi, probabil, și am luat niște porumbei de calitate. Da, felicitări, succes mai departe. Mulțumesc, Marius, și vouă la fel. Salutări și vouă tuturor celor care ați vizionat acest interviu și sper că v-a plăcut.